Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Astăzi vedem mai mult ca oricând că există o încleștare între armata criminalului Putin, armata criminalilor de la Kremlin, și armata ucraineană care ripostează cum poate ea. Iată, astăzi veți vedea, au atacat din nou ucrainenii masiv Novorossiscul, au atacat mai multe baze militare rusești la Novorossiysk, iar rușii ripostează așa cum știu ei mai bine, au atacat populația civilă în Harkiv, sunt în jur de 50 de răniți, nu se știe încă numărul morților la ora realizării acestui material. Și ce este foarte, foarte dramatic și foarte, foarte de neînțeles pentru lumea civilizată, pentru lumea liberă, că rușii folosesc împotriva populației civile, așa cum veți vedea astăzi, muniție termobarică, care este o muniție, orice muniție ar fi interzisă împotriva populației civile, cu atât mai mult o muniție care distruge mai mult, muniția termobarică, o muniție care nu este folosită de toate armatele lumii, în unele state este interzisă, pentru că este inumană. În fața unei astfel de muniții, șansele de scăpare sunt foarte, foarte mici. Există și copii răniți în acest atac de neînțeles barbar sălbatic al Rusiei. Două fetițe, una de 11, una de 16 ani. Sunt niște lucruri foarte groaznice care se întâmplă în Ucraina. Se pare că Putin, nu doar se pare, cu siguranță Putin nu dorește pace, demonstrează în fiecare zi că nu își dorește pacea, iar Ucraina nu are altă soluție decât să se apere în fața acestei agresiuni și în fața acestui barbarism al secolului 21, iar Ucraina se apără cum poate ea și cum știe ea mai bine, încearcă să distrugă mașinăria de război rusească. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Statele Unite ale Americii pregătește noi sancțiuni împotriva Rusiei, spun jurnaliștii de la Reuters. Dronele ucrainene atacă Novorossiyskul, izbucnesc incendii. Atac rusesc asupra Harkivului, peste 50 de persoane sunt rănite. Rusia a folosit încărcături termobarice, așa cum vă spuneam. Marea Britanie consideră că Rusia este pe cale să stabilească un record de pierderi în propria armată. Și discutăm la final despre hărțile atât ale Institutului pentru Studiul Războiului, cât și ale analiștilor ucraineni de la Deep State. Și acum trecem la primul subiect de astăzi. Este vorba despre faptul că SUA pregătesc noi sancțiuni împotriva Rusiei, potrivit Reuters. Oficialii americani au finalizat elaborarea unor noi sancțiuni economice împotriva Rusiei. Reuters, citând oficiali americani și o sursă familiară cu situația, spune: printre țintele se numără gigantul energetic rusesc de stat Gazprom, precum și companii importante din sectoarele resurselor naturale și bancare, a declarat un oficial al administrației care, la fel ca alte surse, a solicitat anonimatul pentru a discuta această chestiune. Cu toate acestea, notează publicația, nu este clar dacă acest pachet va fi aprobat de către Trump, a cărui simpatie pentru declarațiile și acțiunile Moscovei a făcut loc dezamăgirii față de ignorarea de către liderul rus, Vladimir Putin, a apelurilor sale la un armistițiu și la negocieri de pace. Bineînțeles că, așa cum știm, Rusia a demonstrat că nu dorește nici armistițiu și nici pace. Consiliul Național de Securitate încearcă să coordoneze un fel de acțiune mai punitivă împotriva Rusiei, a declarat o sursă familiarizată cu situația. Acest document trebuie însă semnat de către Donald Trump și nu știm dacă Donald Trump îl va semna. Este în întregime decizia lui Trump, a confirmat un al doilea oficial american. Încă de la început,
Președintele a fost clar în ceea ce privește angajamentul său de a realiza un armistițiu complet și cuprinzător, a declarat purtător de cuvânt al Consiliului Național de Securitate James Hewitt. Nu comentăm detaliile negocierilor în curs. Departamentul Trezoreriei SUA, care implementează majoritatea sancțiunilor americane, nu a răspuns unei solicitări de comentarii. Reuters a transmis textual aprobarea de către Trump a unor noi sancțiuni care ar urma semnării miercuri a unui acord minier dintre SUA și Ucraina, pe care l-a promovat intens ca parte a eforturilor sale de pace, ar putea semnala o consolidare a poziției sale față de Kremlin. Și mergem mai departe cu o următoare informație. Ucrainenii reușesc să atace din nou Novorossiysk, este un port la Marea Neagră al Rusiei, iar mai multe, așa cum veți vedea, sunt mai multe înregistrări care ne vor prezenta situația. Noaptea de 3 mai, 12 mai, azi noapte, dronele ucrainene au atacat orașul Novorossiysk în regiunea Krasnodar din Federația Rusă, raportează autoritățile locale despre incendii. Potrivit surselor TASS, Astra și Baza, toate 3 surse rusești, propaganda de stat rusească menționează că restul de drone au avariat 3 rezervoare la un terminal de cereale din Novorossiysk. Pompierii sting incendiul. Transportul public nu funcționează temporar în Novorossiysk. Ei scriu că 3 clădiri de apartamente au fost de asemenea avariate. Hai să vedem despre ce este vorba. Iată. Probabil o înjurătură în limba rusă. Sigur, băiați, înjurătură în limba rusă. Altă filmare din altă zonă. De data aceasta din interiorul unui apartament avariat. Într-unul dintre complexele rezidențiale, o dronă a zburat într-un apartament situat la etajul 12 al unei clădiri cu mai multe etaje. A izbucnit un incendiu acolo. Haideți să vedem despre ce e vorba. Se vede explozia și din lateral, din acest bloc. Asta se întâmplă, oameni buni, în război. Sunt victime colaterale. Probabil dacă a existat cineva în acest bloc la momentul exploziei, în acest apartament, a fost rănit. Autoritățile rusești au raportat 4 victime în regiune în această noapte. Atac asupra Harkivului. De data aceasta, rușii au rănit peste 50 de ucraineni. Rusia a folosit încărcături termobarice. În timpul atacului asupra orașului Harkiv, din seara zilei de 2 mai, armata rusă a folosit drone de atac cu focoase termobarice. Parchetul regional din Harkiv a deschis un dosar. Se știe că 51 de persoane au fost rănite în urma unui atac masiv al dronelor rusești asupra orașului Harkiv. Printre victime s-au numărat 2 fete în vârstă de 11 și 16 ani. Inamicul, adică rușii, au folosit cel puțin 15 drone. 4 cartiere ale orașului au fost atacate. Numeroase incendii au izbucnit în orașul Harkiv. Parchetul a explicat și despre focoasele termobarice. Asemenea, arme creează o undă explozivă puternică și un nor de înaltă temperatură care provoacă distrugeri la scară largă și numeroase victime în rândul populației civile. Utilizarea lor este deosebit de periculoasă și poate indica o încălcare deliberată a dreptului internațional umanitar. Mergem mai departe. Marea Britanie consideră că Rusia este pe cale să stabilească un record de pierderi în propria sa armată. Ministerul Britanic al Apărării a observat o tendință de creștere suplimentară a numărului de victime al forțelor ruse în războiul împotriva Ucrainei în 2025. Serviciile britanice au estimat pierderile totale ale Rusiei de la începutul invaziei pe scară largă a Ucrainei în 2022 la aproximativ 950.000 de morți și răniți, aproape 1 milion. În același timp, în primele 4 luni ale anului 2025, Rusia, conform estimărilor furnizate în raportul serviciilor de informații din Marea Britanie, a pierdut aproximativ 160.000 de oameni.
Dacă astfel de pierderi vor persista până la sfârșitul anului 2025, acestea vor fi cele mai mari, acesta va fi cel mai costisitor an al războiului pentru Rusia în ceea ce privește pierderile umane, continuând cu o tendință de pierderi anuale, se arată în raport. De asemenea, se observă că pierderile Rusiei în aprilie 2025 rămân în medie sub ratele zilnice foarte ridicate de la sfârșitul anului 2024, dar sunt încă mari în contextul general al conflictului. Până în prezent, în 2025, Rusia nu a reușit să transforme pierderile mari persistente în câștiguri semnificative în Ucraina, conchide comunitatea de informații a Ministerului Apărării din Marea Britanie. Asta o știm și noi. Anterior, serviciile secrete britanice au relatat cum Rusia recrutează străini în forțele sale armate pentru a participa la războiul pe care l-a declanșat împotriva Ucrainei. Mergem la ziua 1165 a războiului din Ucraina, a războiului Rusiei împotriva Ucrainei și vedem că în ultimele 24 de ore Rusia a înregistrat următoarele pierderi: 1170 de militari, 4 tancuri, 48 de sisteme de artilerie și un mijloc de apărare antiaeriană. Și aici vedeți lista cu pierderile în integralitatea lor în prima coloană, iar în paranteză în ultimele 24 de ore. Mergem la hărți. Acum mergem la harta Deep State. Analiștii ucraineni ai think tank-ului Deep State ne prezintă că în partea de sud, așa cum se poate vedea, nu au existat modificări ale fronturilor, dar, iată, la sud de Pokrovsk au existat în mai multe zone, la sud și la nord de Pokrovsk, intrăm să le vedem în detaliu, au existat mai multe, ca să le zic așa, mai multe modificări ale frontului. Vedem această zonă în care rușii au reușit să obțină 3 km pătrați. Aici este foarte, foarte mică, sub jumătate de kilometru pătrat, probabil cu tot cu această zonă, sub 1 km pătrat. Dar au mai existat la Shevchenko, iată, este o altă zonă, ca să fac așa la o scară de 1 kilometru, să vă dați seama că aici este maxim 1 kilometru pătrat. Iar dacă vă uitați în părțile acestea, pe care vi le-am prezentat mai înainte, și tot așa le aducem la o scară de 1 kilometru, aici sunt niște zone mai întinse. De asemenea, vedem că la Tarasivka este vorba despre modificare atât în stânga cât și în dreapta, la est și la vest de Tarasivka. În interiorul localității, rușii au reușit probabil să mai acapareze încă 3 km pătrați. În partea de mai la nord, la Chasov Yar, observăm că rușii nu au reușit să ocupe teritorii și de aici încolo, cum mergem înspre nord, spre Kupiansk, de asemenea nu sunt teritorii ocupate de către ruși, nici la Vovchansk, așa cum bine vedem în aceste imagini, și nici în zona Kurskului, la Sumă, aici este zona Sumă, și dacă mărim pe hartă, vedem că în continuare ucrainenii dețin, să zicem așa, în jur de 10-15 km pătrați, da, din zona Kurskului rusească. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 2 mai, în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele știri. Câștigurile rusești de-a lungul frontului au încetinit în ultimele 4 luni, dar Rusia continuă să tolereze pierderi de personal compatibile cu rata pierderilor suferite de forțele ruse în timpul unei perioade de avansuri intensificate între septembrie și decembrie 2024.
Forțele rusești înregistrează în prezent o rată a pierderilor pe kilometru pătrat câștigat mai mare decât în toamna anului 2024 și este vorba despre faptul că rușii au câștigat aproximativ 2949 de kilometri pătrați cu prețul la 170 și aproape 5.000 de pierderi între septembrie și decembrie, o medie de 59 de pierderi pe kilometru pătrat câștigat. Vă dați seama ce pierderi au rușii. Până în prezent, Rusia a suportat aceste pierderi și a gestionat ritmul actual al operațiunilor ofensive prin desfășurarea rapidă a unor trupe de calitate inferioară în unitățile de front, deși dependența de astfel de trupe împiedică de asemenea capacitatea Rusiei de a desfășura operațiuni complexe și de a face progrese rapide în Ucraina. Angajamentul cerberului rus Putin de a menține ritmul operațiunilor ofensive în ciuda randamentelor în scădere subliniază eforturile continue ale lui Putin de a valorifica câștigurile suplimentare pe câmpul de luptă pentru a genera presiune asupra Ucrainei în negocierile de încetare a focului și de pace sau pentru a forța Ucraina să se prăbușească. Statele Unite ale Americii pot valorifica mai bine vulnerabilitățile Rusiei și pot obține o poziție de negociere mai puternică și o rezoluție mai durabilă a războiului din Ucraina, forțându-l pe Putin să își regândească strategiile de negociere și de pe câmpul de luptă și împuternicind forțele ucrainene să continue să provoace Rusiei pierderi semnificative de personal și materiale. Serviciile de informație occidentale sugerează că Putin ar putea începe să acorde prioritate obiectivelor pe termen scurt, cum ar fi consolidarea câștigurilor Rusiei în Ucraina și a viabilității economice imediate a Rusiei, în detrimentul acapărării unui teritoriu mai mare, însă angajamentul demonstrat de Putin de a menține ritmul operațiunilor ofensive rusești în Ucraina, în ciuda ratelor ridicate continue ale victimelor, ale pierderilor rusești, este un contraindicator al acestei evaluări. O încetinire viitoare a operațiunilor ofensive rusești și sau o tranziție către operațiunile ofensive în tot teatrul de operațiuni sau în parte ar fi indicatori ai faptului că Putin își schimbă obiectivele pe termen scurt de la acapararea mai multor teritorii la consolidarea teritoriilor deținute anterior. Institutul pentru Studiul Războiului continuă să evalueze faptul că Putin rămâne angajat în obiectivele sale militare pe termen lung de a cuceri întreaga Ucraina și de a submina NATO. Declarațiile oficialilor americani sugerează că administrația Trump ia în considerare retragerea eforturilor intensificate de mediere pentru a pune capăt războiului din Ucraina. Și știm foarte bine ce a declarat J.D. Vance la Fox News, că războiul din Ucraina nu se va încheia în curând și că Departamentul de Stat al SUA a înaintat Congresului SUA o propunere de licență pentru exporturile de produse de apărare către Ucraina pe 29 aprilie, lucru pe care vi l-am prezentat în materialele anterioare. Aveți în această imagine hărțile Institutului pentru Studiul Războiului la data de 2 mai și aici avem Belgorodul, Sum, aici avem Lugansk, harta Svatove Kremine, Donetsk, Toretsk, Pokrovsk, Novopavlivka, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu invitația, dacă ați apreciat informațiile din acest material, să nu ezitați să îl distribuiți pentru a ajunge cât mai departe. Mulțumesc mult tuturor pentru că l-ați urmărit până la final și dacă l-ați urmărit până la final, nu uitați să mergeți și la vot mâine și să votați pentru apartenența României la Europa.